Este școala de sabat, însă într-o formă atipică, chiar dacă nu vom studia pe grupe, dar vom studia. Și va fi o școală, într-adevăr. Aș dori să îl prezint pe fratele Irji Moscala. Dânsul predă exegeza Vechiului Testament și teologia Vechiului Testament în cadrul Universității Andrews și îi spunem bun venit, reprezintă ATS-ul, Adventist Theological Society, Societatea Adventistă Teologică, și îi predăm cuvântul ca să ne împărtășească câte ceva din cartea lui Daniel. Grace and peace to you from God our Father and the Lord Jesus Christ. Har și pace de la Tatăl nostru și de la Domnul nostru Iisus Hristos. I am very pleased to be with you this morning and also tomorrow. Sunt fericit să fiu cu dumneavoastră în dimineața aceasta și de asemenea și mâine And to study the Word of God. și să studiem împreună cuvântul Domnului. Several years ago I was here and also before, therefore I Câțiva ani în feel urmă here like at home. am fost aici și de asemenea am fost și mai înainte, așa că mă simt ca acasă. Let me tell you that I like your decoration here in the Vreau să vă church. spun că îmi place decorul de aici din biserică. I like these tulips that are smelling and Îmi looking so plac nice. lalelele și mirosul lor care e foarte plăcut. And also your palm is so magnificent. Și palmierul de aici e așa magnific. Let me tell you that only in the very rich airports in the world you can see something like that inside. Vreau să vă spun că doar în aeroporturile foarte bogate există ceva de genul acesta în interior. Outside you can find it in many places, but inside În afară, palmieri se the pot găsi în building, multe locuri, dar înăuntru, doar la cei bogați. you go through Hong Kong or Singapore or Dubai, then inside of this airport you can see Doar the când palm. mergi la Hong Kong, în Singapore sau în Dubai, doar acolo poți să găsești astfel de palmieri. But here we are and we have it also. Suntem aici și avem unul de genul acesta. Well, here we have now time for the Sabbath school, therefore we need to study the Word of God. Nu avem timp acum să studiem școala de sabat, lecțiunea școlii de sabat, dar avem timp să studiem cuvântul. Therefore, are you ready to study? Așa că sunteți gata să studiem? Good. Bun. Well, our topic is about Daniel chapter 7. Tema din dimineața aceasta este despre Daniel 7, When we want to put these judgment scenes into the broader perspective of the și biblical. permiteți-mi să pun scena aceasta a judecății într-un context mai larg. And maybe this title does not appeal to you too much. Poate că titlul acesta nu vă spune nimic, Therefore, let me put it differently. însă lăsați-mă să-l spun altfel, să-l formulez altfel. Well, let me try this question. How to expect God's judgment without going crazy? Cum să aștepți judecata lui Dumnezeu fără să nebunești? It's better, no? Parcă sună mai bine, nu? All right, therefore we know God's judgment is here, it's a reality, it's a very serious matter. După cum știm, judecata lui Dumnezeu e prezentă, e aici și este o chestiune foarte serioasă. For how to expect this judgment of God Și cum să aștepți judecata aceasta and be full of confidence, și să fii plin de încredere not to go crazy. și să nu o iei pe lângă, să nu nebunești. Let me tell you that biblical teaching about judgment, it's at the core of our Adventist theology. Învățătura biblică despre judecată este miezul doctrinei noastre. It lies in the heart of the eternal gospel. Rezidă în inima Evangheliei veșnice, It's at the core of the biblical teaching. este miezul învățăturii biblice. And actually, for us as Seventh-day Adventists, it lies at the very bottom of our identity. Și pentru noi, adventiștii de ziua șaptea, el este temelia identității noastre. I would say that is a heartbeat of Adventism. Putem să spunem că este bătaia de inimă a adventismului. And it's also very important for the whole system of our teaching. Și e de asemenea important pentru întregul sistem de valori al învățăturii noastre, al sistemului In nostru. Revelation chapter 14 we read that I saw the angel who was flying in the mid-air, he had the eternal gospel. În Apocalips 14 scrie Ioan că a văzut un înger zburând prin mijlocul cerului cu Evanghelie And veșnică there we had this first message, fear God, give him glory because Și the apoi hour avem of his judgment has come. prima solie, temeți-de de Dumnezeu și dați-i slavă pentru că ceasul judecății lui a venit. As you know,
the first picture in the Bible about God is that He is our Creator. Știți, prima imagine pe care o avem despre Dumnezeu în Biblie este imaginea aceasta de Creator. But what is the second picture of Dar God care in este the cea de-a doua imagine? And the answer is, surprising answer is, that it is God as our judge. Răspunsul surprinzător este că a doua imagine din Biblie despre Dumnezeu este Dumnezeu ca judecător. It is right in the very beginning, in the Garden of Eden, in chapter 3, when God is Este presenting chiar la Himself as începutul în judge. grădina Edenului, în capitolul 3. Therefore, it is not somewhere on the periphery of biblical teaching, but it's really at the very center, at the very core. Așa God că is our învățătura judge. aceasta nu se află undeva la periferia învățăturilor biblice, ci chiar în centrul învățăturilor. You take, for example, the book of Genesis, Luați, spre exemplu, Cartea Genezei and you can go almost chapter by chapter, și and mergeți capitol după capitol și o să vedeți you will see different judgment scenes. diferite scene ale judecății. It starts with the Garden of Eden, Începe în grădina Edenului, continues with Cain, trece apoi la Cain, then with judgment during the flood, apoi e judecata din timpul potopului, then you have judgment recorded about the Tower of Babel, apoi avem judecata înregistrată în dreptul cetății Babel, then you have Sodom and Gomorrah, apoi Sodoma și and you Gomora, can continue. It's Și puteți să continuați. judgment scene after judgment scene. și sunt scene de judecată după scene de judecată. For biblical teaching about judgment, it's not something from Daniel chapter 7. Așa că învățătura biblică despre judecată nu e luată de Revelation undeva din chapter 14. Daniel 17 sau Apocalipsa That is 14. a prevalent, very dominant biblical Nu teaching. este o temă dominantă care apare în învățătura biblică. And of course, in Daniel chapter 7, we have scenes par excellence. Și avem prin excelență în Daniel 7 scena judecății. And we have two scenes there. Și avem două imagini acolo. And in order to understand these two scenes, I would like to put it into the perspective in the book of Daniel, Și ca să putem înțelege scenele acestea, aș vrea să le punem în perspectiva cărții lui Daniel, and especially in chapter 7. în special capitolul 7. Because in chapter 7 you have first introduction, Pentru că în capitolul 7 And avem la then, început o epilogue. introducere, apoi o and viziune in between you have these two parts, și apoi între aceste două părți vision and interpretation of avem the vision. viziune, interpretare, viziune. And then if I would put it into different graph, it would be like, this two teeth there. Dacă am pune așa sub forma unui grafic, am avea ca două munți, ca două piscuri. In the first 14 verses, you have this description of the vision, În primele 14 versete avem descrierea judecății and then you have the interpretation. și apoi avem interpretarea. What is very interesting is that you have the events described what's going on earth, Ceea ce e interesant este că avem evenimente descrise ca întâmplându-se pe pământ then is the first scene in heaven, și apoi urmează scena din ceruri, then you prima, have again things which goes on earth, apoi din nou avem lucruri care se întâmplă pe pământ and again second scene which goes. și apoi din nou a doua scenă care se întâmplă în ceruri. And as you can see, this earth heaven is supported even by the literary genre. Și cum vedeți, alternanța aceasta cer pământ este susținută și de genul literar. Because the events on earth are described in prose, Deoarece evenimentele de pe pământ sunt descrise în proză and what is going in heaven is in poetry. și ceea ce se întâmplă în cer e descris în poezie. Therefore, it's a beautiful structure. Așa că e o structură impresionantă, frumoasă. If we go now in more details, Dacă intrăm mai în detaliu, we can see that the vision is also written in the chiastic structure. o să vedem că viziunea este scrisă sub formă de hiasm. When you have the first three beasts, Avem la început primele trei then you have fiare, the fourth beast, apoi cea de-a patra then comes the fiară, little horn, apoi cornul cel mic and then at the top is the first judgment și scene. apoi fix în centru avem scena judecății. Then continuous description about the little horn. Apoi continuă cu descrierea despre cornul cel mic, Then is about the fate of the fourth beast. apoi este distrugerea, soarta And celei again, de-a the patra judgment fiare on the first three beasts. și apoi judecata celor
celorlalte fiare. And then, as a parallel to the first judgment scene, is the second one in verse 13 and 14. Și paralela cu judecata apare apoi în celelalte versete. Therefore, again, it's magnificent way when you go from the literary point of view to Daniel Vreau să chapter 7. spun că este minunat când te uiți din punct de vedere literar la And you can capitolul see acesta. that these judgments scenes are really at the very center. Și putem să vedem că scenele de judecată sunt puse chiar în mijlocul From pasajului. different angles, you see the importance of this judgment. Așa că din diferite unghiuri putem să observăm importanța judecății. And of course, then in the second part, you have the interpretation, Și apoi în a doua parte, bineînțeles, avem interpretarea. and you can see it in 4 parts. Și interpretarea are 4 părți care ne arată structura. The first scene of judgment is in verses 9 and 10. Prima scenă a judecății este în Daniel 7, la versetele 9 și 10, When prophet Daniel is saying, as I looked, când zice Daniel, m-am uitat, thrones were set in place. niște tronuri au fost așezate And the Ancient of Days, it means Heavenly Father, și cel îmbătrânit de zile, adică Tatăl, took his seat. s-a așezat pe scaun. Now you have magnificent, great description of the Heavenly Father. Avem o descriere magnifică a Tatălui Ceresc. His clothing was as white as snow. Hainele lui erau albe ca zăpada, The hair of his head was wild like wool. părul capului său era alb ca lâna His throne was flaming with fire, and its wheels were all ablaze. și tronul lui răspândea flăcări de foc. Therefore, you have the description of the moving throne of Și aici aveți descrierea acestui tron care se mișcă cu roți. Then a river of fire was flowing, Un râu de foc ieșea dinaintea lui, coming out curgea, from before him. și venea dinaintea lui. Thousands upon thousands attended him. Zeci de mii și mii de mii stăteau înaintea lui. 10,000 times 10,000 stood De 10 before ori him. 10 mii de mii stăteau It means a înaintea lui. number you cannot even count. Acesta este un număr nemăsurabil, care nu poate fi calculat. Because in Aramaic language, as it is in Hebrew, Pentru că în aramaică, ca și în limba the ebraică, number 10,000 is like the highest number, which is also like infinite number. 10.000 este numărul cel mai mare care se poate calcula. De fapt, este ca și cum ai zice un infinit. And then the court was seated, Curtea a fost books were așezată opened. și cărțile au fost deschise. Therefore, this is like a beautiful description of the beginning of judgment. Aceasta este scena frumoasă care descrie începutul judecății. If we go to the second scene, Dacă mergem la cea de-a doua parte, la a doua scenă, in verses 13 and 14, de la versetele 13 la 14, we can detect the glorious climax of this judgment. avem punctul culminant, climaxul acestei judecăți. Let's read again. In Să my citim vision at încă o night dată. I looked, Mă uitam în timpul vedenilor mele de noapte and there before me was one like a son of și man, înaintea mea era unul ca fiul omului, coming with the clouds of heaven. care a venit cu nori. You know, if here we have a description of the figure which is called Son of Man, Aici avem descrisă o figură numită fiul omului. it's a heavenly figure. Este un personaj ceresc Therefore, this title, Son of Man, does not describe that he is a man, și but titlul a acesta heavenly being. nu descrie faptul că este un om, ci faptul că este o ființă cerească. But, very close to us. Însă știți că este foarte apropiat de noi And also, you read that he is coming on the clouds of heaven. și acolo citim că vine pe norii cerului. And in the Bible, a person who is coming on the clouds is a divine person. Și în Biblie, cel care vine pe norii cerului este o persoană, un personaj So divin. it's not only a heavenly person, but also a divine person. Așa că nu este doar o personalitate cerească, o ființă cerească, ci este o ființă divină. And he approached the Ancient of Days S-a apropiat de cel îmbătrânit de zile and was led into his presence. și a fost adus înaintea lui. He was given authority, glory, I s-a dat putere, slavă și domnie and all peoples, nations and men of every language worshipped him. și toate popoarele, națiunile și toți oamenii de orice limbă s-au închinat lui. His dominion is an everlasting dominion Domnia lui este o domnie veșnică, that will not pass away, care nu va trece, and his kingdom is one that will never be. și împărăția lui este una care nu va fi distrusă. For it's a glorious climax. Așa că of avem un judgment. punct culminant al judecății. When all authority is with the Son of Man,
când toată autoritatea este dată Fiului Omului and everybody is coming to și toți bow down vin before să him se plece and înaintea Lui worship him. și să se închine Lui. Now, when we speak about judgment, let me ask you a very personal question. Când vorbim despre judecată, vreau să vă întreb o întrebare foarte personală. What are your first thought when you hear the word judgment? Care e primul sentiment care se naște în inima noastră când auziți cuvântul judecată? And please don't speak to me now theologically. Și nu mi vorbiți acum teologic. Only when you hear the word judgment, Când auziți what comes into your judecată, mind? ce vă vine în minte? Fear. Let me tell you that I ask this question in all continents of the world. Vreau să vă spun că am pus întrebarea aceasta pe toate continentele lumii, It means to people of different cultures, așa că backgrounds, oamenilor de education, diferite culturi, cu diferite, care provin din diferite background-uri culturale and without exception, și fără excepție, the first reaction was always fear. prima reacție a fost întotdeauna teama. It tells you that this is a universal reaction of humans. Se pare că aceasta este reacția universală a oamenilor la acest We cuvânt. are fearing God's judgment, and rightly so, Ne temem de Dumnezeu și pe bună dreptate, because we understand He is a holy God and we are sinners. pentru că înțelegem că El e un Dumnezeu sfânt și noi suntem păcătoși. We associate judgment with, negative things, Asociem de obicei judecata cu lucruri negative. like fear, condemnation, Teamă, punishment, condamnare, pedeapsă, destruction, distrugere, Yes. moarte and all is negative. și totul e privit negativ. And let me tell you that this negative meaning of God's judgment is also attested in the Bible. Vreau să vă spun că acest aspect negativ legat de judecată este atestat de Biblie. But I would like to study this morning with you something different. Însă aș vrea în dimineața aceasta să studiem dintr-o perspectivă diferită. I would like to tell you something about the primary biblical meaning of God's judgment. Vreau să vorbim despre sensul primar al învățăturii biblice despre judecată. Because our views are usually very distorted by our feelings and education and Viziunea noastră imagery. este de obicei distorsionată de sentimente, de educație. I was growing in the communist country, Am crescut într-o țară comunistă, as majority of you, ca majoritatea dintre dumneavoastră, because sau unii dintre voi, pentru că this was our fate. asta a fost soarta noastră. And I thought always about judge like somebody who is dressed in black, Și întotdeauna am avut imaginea aceasta despre un judecător, cineva îmbrăcat în negru, who has very serious expression in his face, care e foarte serios, crunt, and who is pointing with his finger to someone to condemn și him or her to îndreaptă death. degetul spre cineva și îl condamnă la moarte. Very negative picture. O imagine deosebit de And negativă. when I saw the authorities in my countries, I always had uneasy Și feelings. întotdeauna când vedeam autoritățile statului în țara mea, aveam un sentiment neplăcut. And of course, judge was, the one who had the highest authority almost. Și in all judecătorul these, era cel care juridic avea o things. autoritate foarte mare, aproape cea mai mare în țară. But I discovered that not only me, but all people almost had the same distorted view. Însă am descoperit că nu doar eu, ci majoritatea oamenilor au imaginea aceasta distorsionată. And very often, as a religious people, we think about God as like heavenly Ashurbanipal, or Nebuchadnezzar. Și noi, oamenii care studiem religie, de multe ori avem imaginea aceasta despre Dumnezeu ca despre Asurbanipal sau despre Who is, Nebucadnețar. who is sovereign and who is looking Ca unul after care us. este suveran și care se uită peste toți. And God is even taking like the magnifying glass in order to see all Și our Dumnezeu mistakes ia o lupă și se uită la toți and to condemn us. și ne condamnă. Then no wonder that we are scared. Of Așa God, că nu e de God's mirare că judgment. suntem speriați. And we have no joy Și and nu avem assurance nicio of bucurie salvation. și nicio binecuvântare. But on the contrary, we are full of Speranță. anxiety and fear. Din potrivă, suntem plini de anxietate și de teamă. I think that this is for two reasons. Sunt două motive pentru acest lucru. First reason is that we have the faulty, one-sided understanding of judgment.
Primul lucru se explică pentru că avem o imagine greșită, o definiție greșită sau doar parțială despre judecată. Our, understanding of the judgment, definition of judgment is very narrow. Conceptul nostru despre judecată este foarte îngust, concepția noastră. And second is that the reason why we fear God's judgment, besides what we mentioned already, that we are sinners. Și a doua explicație este pentru că noi percepem judecata din perspectiva aceasta a noastră ca păcătoși. That somehow in biblical teaching and our theology and how we were taught, there is a distinction and no connection between judgment and the gospel. Și într-un fel inexplicabil, în teologia noastră sau în explicațiile noastre, nu există o conexiune clară între judecată și Evanghelie. As we know that we are saved in Christ Jesus. Știm că suntem mântuiți prin Iisus Hristos. Of course. Bineînțeles. He died for us and we are saved. A murit pentru noi și suntem salvați. But after, we are saved in Christ Jesus, somebody comes and say, well, but remember, there is a judgment also. Dar după ce ni se spune că suntem mântuiți prin Iisus Hristos, cineva se apropie de noi și ne spune, ai grijă că e și o judecată. And suddenly all what we learned about salvation in Jesus is melting. Și dintr-o dată tot ceea ce am învățat despre mântuire se năruie, se topește. And we are standing like naked și stăm aproape goi ca și cum am fi goi în fața acestor lucruri. Let me now go more deeper in the biblical understanding of God's judgment. Lăsați-mă să pătrundem mai adânc în învățătura biblică despre judecată. And my question is, what is the primary meaning și întrebarea of God's mea este, judgment? care este primul sens sau sensul primar al conceptului de judecată? What I described so far is a secondary meaning of God's judgment. Ceea ce am descris până acum era sensul secundar al judecății. Yes, there is a meaning of God's judgment like condemnation, punishment, da, există conotația aceasta care vorbește despre judecată, despre distrugere, despre pedeapsă. But this is a secondary. Însă această conotație este secundară. What is the primary? Care este sensul primar? What is the main meaning of God's judgment? Care este conotația primară a termenului I would like to judecată? give you now 4 definitions. Vreau să vă dau 4 definiții. The first definition of God's judgment is that to judge means to justify. Prima definiție este că judecata înseamnă îndreptățire, justificare. Therefore, the whole concept of justification is the court judgment, the court language. De fapt, întregul limbaj al justificării, al îndreptățirii, este un limbaj legat de curtea de judecată. Every time when we pray for forgiveness of our sins, ori de câte ori ne rugăm pentru iertarea păcatelor noastre and we are justified by God's grace, și suntem îndreptățiți prin harul lui Dumnezeu, it means that we are going through God's judgment. înseamnă că trecem prin judecata lui Dumnezeu. God as our judge is now declaring us just. He's forgiving. Așa că Dumnezeu, care e judecătorul nostru, ne declară drepți, We are adică ne acquitted. iartă. Suntem achitați. All what we did wrong now is taking away. Tot ceea ce am făcut rău până acum este dat la o parte, șters. And we are pronounced not guilty. Și suntem declarați nevinovați. We are just. Suntem drepți. Therefore, that God is our judge is actually very good news. Așa că vestea că Dumnezeu este judecătorul nostru este o veste bună. If He would be not your judge, it means He could not forgive your sins. Dacă n-ar fi El judecătorul nostru, nu ne-ar putea ierta păcatele. He could not pronounce you just. Nu ne-ar putea pronunța sau declara nevinovați. You know, when we are asking for forgiveness, it's like going through, right now, through God's eschatological judgment. Așa că ori de câte ori cerem iertare, trecem chiar acum în prezent prin judecata eschatologică. When this future judgment is like breaking into my time right now, and Așa God că is judecata acquitting aceea me. viitoare este adusă chiar în timpul meu în prezent. God as our judge is justifying sinners. Așa că Dumnezeu, judecătorul nostru, este cel care îi îndreptățește pe cei păcătoși. Secondly, to judge means to save. A doua definiție a judecății înseamnă a mântui. The whole concept of salvation is in judgment. Întregul concept al mântuirii este legat de God save us judecată. from eternal death Dumnezeu ne mântuiește din moartea veșnică in order to give us eternal life. ca să ne dea viața veșnică. Thirdly, to judge means to deliver.
A treia definiție a judecății înseamnă a elibera. The concept of deliverance, freedom, is related to judgment. Conceptul de liberare, de libertate, este legat de judecată. God delivers us from different addictions we have to sin. Dumnezeu ne eliberează de diferitele dependențe pe care le avem datorită păcatului And is freeing us, giving freedom. și ne eliberează, ne dă libertate. You know, to judge according to the Bible is not only a juridic pronouncement, Așa că a judeca din perspectiva biblică nu înseamnă doar o declarație juridică, but it has something also with the change of your life. ci are de-a face și cu schimbarea vieții. Because God's word has power not only to declare something, but also to do something with Pentru it. că Dumnezeu își folosește puterea Lui nu doar ca să declare ceva, ci și să facă ceva. And the fourth definition of God's judgment A patra definiție a judecății to judge means to vindicate. înseamnă a răzbuna. It means that we are under the accusations of Satan, Suntem sub acuzația celui rău and God is defending us, și Dumnezeu vindicating ne us, apără, ne răzbună. because God is for us and never against us. Pentru că Dumnezeu este întotdeauna cu noi și niciodată împotriva noastră. For here we have these four definitions, Așa că avem aceste patru definiții. and you can notice that all four are very positive. Și observați că toate patru sunt pozitive. To judge means to justify, to save, to deliver, and to vindicate. Așa că a judeca înseamnă a îndreptăți, a mântui, a elibera și a răzbuna. Well, let's say it together that we can really retain it in our mind. Putem să le spunem împreună ca să le reținem mai bine? To judge means, A judeca înseamnă justify, well, I don't know how you are saying it. Let's say it in the Romanian language. Bun. To judge means to, îndreptățire, mântuire, eliberare, răzbunare. okay. Now, let's do it better now. Now, once again, okay? Să mai zicem încă o dată, Okay. împreună. To judge means, A judeca înseamnă îndreptățire, mântuire, eliberare, răzbunare. very good. You are excellent students. Sunteți niște studenți excelenți. Now, let me give you some examples that what I said is not invention of Dr. Moscala, but it's a really biblical. Vreau să vă dau niște exemple ca să vedeți că ceea ce am spus nu este doar o invenție a doctorului Moscala, ci se bazează pe Biblie. You know, God is helping us to understand the concept of judgment by giving us one biblical book, with the title Judge. Ca să înțelegem conceptul de judecată, Dumnezeu ne-a oferit o carte care are chiar numele acesta, Judecători. Well, what is the primary function of judges in the book of Judges? Care este prima funcție a unui judecător în Cartea Judecătorilor? To condemn, Să condamne, to punish, să pedepsească, to destroy? să distrugă? Of course not. Bineînțeles că nu. The primary meaning is to deliver God's people from the oppression of enemies. Funcția primară a judecătorului în Israel era să elibereze de oprimarea celor răi. You know, people of God were in troubles, Poporul lui Dumnezeu ajungea în necaz and when the enemies were crushing them, they were calling to God, Lord, please help us, și help când us. dușmanii veneau peste ei, ei strigau la Dumnezeu, Do Doamne, something, ajută-ne! intervene. Fă on ceva, our favor." intervine în favoarea noastră. And God, because He's a gracious God, intervened. Și Dumnezeu, pentru că este un Dumnezeu plin de har, intervenea And He sent judges. și trimitea judecători. You see, the judges has a very positive meaning. Așa că vedeți, judecătorul este o imagine, sau sensul Because they cuvântului were este not foarte only, pozitiv. liberating them from the oppression, Nu doar că îi elibera de opresiune, but they were caring now for them. ci aveau și grijă de ei, îi păzeau, They were îi protecting them. protejau, They were saving them. îi salvau, îi mântuiau. Well, if you want a chapter in the Bible about judgment, not the whole book, Dacă vreți un capitol, nu o carte întreagă despre judecată în Biblie, of course, then you go to Daniel chapter 7. așa că mergem la Daniel, capitolul 7. This is my second example now. Acesta este cel de-al doilea exemplu pe care l-am. When we speak about Daniel chapter 7, usually people have in mind that it's chapter about condemnation of the little horn.
Când vorbim despre capitolul 7, de obicei avem în minte imaginea aceasta a condamnării, a pedepsirii cornului mic. And of course it is there, Și e adevărat că e acolo, but before little horn is condemned, însă înainte ca acest corn mic să fie pedepsit, there is another judgment scene. e o altă scenă a judecății. And it's in verse 22. Și se găsește în capitolul 22, în I don't versetul know what is 22. your translation, Nu știu cum sună traducerea dumneavoastră, but in King James Version, old version, in English, it said that until ancient of days came, and judgment was given to the saints of the Most High. yes. Până când a venit cel îmbătrânit de zile și judecata a fost dată sfinților sau a făcut dreptate sfinților. Therefore, you have also this preposition to, Make justice to the saints. to the saints. Make justice to the saints. Okay, then therefore, in English, you have the first impression that like judgment is given to the saints, that they will judge. În traducerea engleză, nuanța, nu e ca la noi, nuanța este că judecata a fost dată sfinților, adică ei sunt puși să facă judecata. But if you go to the Aramaic language, Însă când mergem la limba aramaică, you will discover that there you have a lamed. o să vedem că acolo este litera lamed. And as you know, you study Hebrew or Și cei care Aramaic, studiați ebraică sau ați făcut aramaică you știți know that lamed can be translated differently. că lamed poate fi tradus în diferite feluri. It can be translated like directional to, Poate fi tradus cu lă, spre, but it can be also accusative to give the reason like for. și de asemenea poate fi tradus și pentru, în favoarea. And by the way, here in Aramaic language we have so-called lamed of advantage. Și aici avem în limba aramaică ceea ce se cheamă un lamed al avantajului. And it should be translated, judgment was given for the saints. Și of the ar trebui Lord. tradus aici, we have this translation Very in good. Romania, și trebuie să traducem că judecata a fost făcută în favoarea sfinților sau pentru sfinți. Therefore, judgment for means judgment in favor, Așa for că advantage. judecată pentru înseamnă judecata în favoarea. As in modern translations, NIV or New King Așa James Version. cum fac noile traduceri, New International Version și New King You have James the Version. judgment was given in favor Judecata a fost of făcută the în saints favoarea of the Most sfinților. High. And this is the primary Și meaning of aceasta the este judgment. primul sens al judecății. Judgment which goes right now in heaven Judecata pe care o avem acum în ceruri is for your advantage. este în favoarea noastră. It's for you. E pentru noi. It's for your favor. Este pentru noi. Well, the third example is from the prayer of David. Al treilea exemplu pe care îl aleg este din rugăciunea lui David. 3 times in Psalm 7, 26 and 35, David is praying. De 3 ori în Psalmul 7, 26 și 35 And then also sons of Korah in verse și de asemenea fiul lui 43. Core în Psalmul 43. And David is praying, judge me, O Lord. David se roagă, judecă-mă, Doamne. Is he asking, condemn me, O Lord, punish me, O Lord, destroy me, O Cere Lord? oare, Doamne, condamnă-mă, Doamne, distruge-mă, Doamne? Of course not. He is asking for God's intervention, His Nu, bineînțeles că favor. nu cere asta, ci cere favoarea lui Dumnezeu. There were enemies against David. Nobody was for him. Only God can now intervene. Era înconjurat de dușmani și doar Dumnezeu putea să intervină. Therefore, he's asking, judge me, O Lord. Așa că el cere, judecă-mă, Doamne. It was the only hope for David. Era singura speranță, singura șansă a lui David. Well, let me ask you, how many of you prayed such prayer of David De already? câte ori, vreau să vă întreb, v-ați rugat rugăciunea aceasta sau ați zis Judge aceste me, cuvinte? O Lord. Doamne, judecă-mă. How many? Câți dintre voi ați făcut rugăciunea See, aceasta? no one is Vedeți, nimeni with nu this, se roagă așa. prayer. But I hope that at the end of my presentation you would be happy to pray this prayer. Însă sper că la sfârșitul acestei întâlniri să fiți bucuroși să vă rugați în Because felul if you acesta. would not pray, then God cannot justify you, save you, deliver and Pentru că vindicate. dacă nu vă rugați, Doamne, judecă-mă, Dumnezeu nu vă poate îndreptăți, nu vă poate mântui, nu vă poate We elibera. can with full confidence come to the Lord, and as David
pray, judge me, O Lord. Doar dacă avem o deplină încredere în Dumnezeu putem să venim înaintea Lui și să zicem, Doamne, judecă-mă. And you know that David made plenty of mistakes in his life. Și știți că David a făcut o mulțime de greșeli în viața lui. And he is praying that prayer because he knows that only God can Și el se roagă așa pentru că știe că doar Dumnezeu poate fi with judecătorul his lui favor for him. și care să fie în favoarea lui. Well, fourth example will be Psalm 37, Al patrulea exemplu este din Psalmul 37, when we read that all sinners will be destroyed unde ni se spune că toți păcătoșii vor fi distruși. for negative judgment. Aici este aspectul negativ al judecății, The future of the wicked will be cut off. că soarta celor răi va fi să fie tăiați, dați la o Yes, of parte, course, să if fie we stay in distruși. sin, there is no future. Așa că dacă rămâi în păcat, n-ai niciun viitor. But salvation of the righteous comes from the Lord. Însă mântuirea celor drepți vine de la Dumnezeu. See now the positive imagery. of judgment. Observați aici aspectul pozitiv al judecății. If I would have time, I could go even to some additional texts. Dacă aș avea timp, aș merge și la alte texte. But let me go quickly through three more examples. Însă să trecem la încă trei exemple. Psalm 76 is saying Psalmul 76 that zice from heaven God pronounced judgment. că din ceruri Dumnezeu pronunță sentința, judecata, And of course, when God pronounced judgment, the whole land feared and is și când quiet. Dumnezeu pronunță sentința, întregul pământ se teme, But we don't need to fear. însă noi nu avem nevoie să ne temem, Because when God is coming pentru că atunci când Dumnezeu vine, to judge, vine what does it mean? ca să judece. Ce înseamnă lucrul Here acesta? you have it very plainly in the text. Aici aveți foarte clar evidențiat în text ce When înseamnă. God rose up to judge, Când Dumnezeu se scoală ca să judece, now its interpretation of it, it means He's coming to save înseamnă că all vine the să afflicted of the earth. să mântuiască pe tot cei chinuiți. Therefore, de to pe judge pământ. means to save. Așa că a judeca înseamnă a mântui. Therefore, you see that my definition was not only taken from Așa some că textbooks, definiția mea n-a but it's fost the din biblical definition. materiale, din cărți, ci din Biblie, din textele biblice. We can go now through the whole flood story Acum să mergem la istoria potopului. and see that this is a very positive judgment. Și o să vedem că imaginea este una foarte pozitivă. And only those who could not and did not accept the positive judgment went under the condemnation. Și doar cei care n-au acceptat aspectul pozitiv al judecății merg în You know, usually to my students is a very big surprise when I această speak parte about bună. flood's account from the positive perspective. întotdeauna studenții mei când predau cursul acesta sunt mirați când predau istoria potopului dintr-o But this is perspectivă what we pozitivă. have in the biblical text. Însă lucrul acesta este în textul biblic. You know, the whole story is written in the chiastic structure. Întreaga istorie e scrisă sub formă de hiaz. And at the top you have that statement, and God remembered Noah. Și în mijloc, la capitolul 8, avem declarația aceasta care spune și Dumnezeu și-a adus aminte de noi. It's not that God had, some lack of memory, Nu înseamnă că Dumnezeu are o pană de memorie, but He intervened in favor of Noah. ci înseamnă că intervine în favoarea lui Noe. Do you know that for the first time in the Bible, the word grace is used right in the story of Știți flood? că cuvântul har apare pentru prima oară în Biblie aici, în istoria potopului? Because this is story about grace. Și istoria potopului este o istorie despre har. We usually think that grace is a New Testament invention. No, Credem că no. harul este invenția Noului Testament. Nu. The Old Testament is full of grace. Vechiul Testament e plin de har. And the whole story of flood is about grace. Și of întreaga God. istorie a potopului este o istorie despre har. And according to verse 3 in chapter 6, we read that God even gave 120 years of additional grace. Și chiar când citim cu atenție istoria, vedem că Dumnezeu le-a dat 120 de ani de har adițional. If you would do something wrong, Dacă faci ceva rău and God would reveal to you that this is wrong, și Dumnezeu nu te eliberează, înseamnă că lucrul acesta e rău. how long period of time you need in order to repent? Cât timp trebuie să-ți dea Dumnezeu ca să te pocăiești? 120 years? 120 de ani?
I think that if I do something wrong, I would need 5 minutes in order to come to the Lord and say, well, Lord, I am deeply sorry. Când I fac sinned." ceva rău, cât timp ar trebui să-mi ia ca să merg să îi cer? But God Doamne, is am not- greșit. 5 minute. God is not giving, 1 day or 1 year, Însă Dumnezeu nu le-a dat un an, o zi, but because He's abounding in love, He's giving 120 years. ci pentru că este plin de har, ne-a dat, sau a dat omenirii 120 de ani. And, the whole story is about salvation, that God wants to save. Așa că întreaga istorisire este despre mântuire, And despre only faptul că those Dumnezeu who vrea să mântuiască. were, stubborn in their attitude toward God. Și doar cei care se încăpățânează în atitudinea lor de rebeliune Then comes the other side of trec de God's partea judgment. cealaltă și trebuie să vadă cealaltă parte a judecății. Well, let me give you the 7th example, which is a perfect example, Lăsați-mă să vă dau cel de-al 7-lea exemplu, care este exemplul perfect and my favorite. și exemplul meu favorit. In Isaiah, God, in the book of Isaiah, God through this prophet is telling us, În cartea profetului Isaia, Dumnezeu ne vorbește prin profet și ne spune așa: say to those with fearful hearts, spuneți celor cu inima înspăimântată, and we all stated that we are fearful. și toți am recunoscut că ne temem. Therefore, this is a message for you and me. Așa că mesajul acesta este pentru mine și dumneavoastră. Well, the message is, be strong, do not fear. Întărește-te și nu te teme. Why? De ce? For God will come. Pentru că Dumnezeu vine, He va will come veni with vengeance. și va veni cu răzbunare. Well, when you hear that God is coming with vengeance, Când auzi că Dumnezeu vine cu răzbunarea, you are even more fearful. te temi și mai mult. And then you read that He is coming with divine retribution. Însă vine și cu răsplata divină, Then when you hear that, you are even smaller. care e mai mică. But when când God asta is seamănă cu coming, mine. and He's coming with vengeance and with the divine retribution, Însă când Dumnezeu vine, vine cu răzbunare, dar vine și cu răsplata divină He's coming to și vine ca save you. să ne mântuiască. Amen? Amin? This is the biblical teaching about judgment. Aceasta este învățătura biblică despre judecată. In the whole, like colorful description of God's judgment, În această descriere plină de culori a judecății lui Dumnezeu, we read that God is telling, please do not fear. înțelegem că Dumnezeu ne cere: nu vă temeți, Be strong. întăriți-vă, Be strong in faith. fi tari în credință, Be strong in faith in me. fi tari în credința în mine, Because I will come pentru că vin and I will save you. și o să te mântuiesc. God is for us, never against us. Dumnezeu este pentru noi, niciodată împotriva. We associate judgment and fear. Noi asociem judecata cu teama, cu frica. But do you know that in the Bible you have association between judgment and joy? Știți că în Biblie avem asocierea aceasta ciudată între judecată și bucurie? In Psalm 96, În Psalmul 96, I will now read only verbs. o să citesc acum doar verbele. Rejoice, Bucurați-vă, be glad, fiți fericiți, be jubilant, fiți plini de bucurie, sing for joy, cântați de bucurie, sing before the Lord. cântați înaintea Domnului. Why? De ce? Because He is coming to judge the earth. Pentru că vine să judece pământul. See, judgment and joy, and not only a little bit of joy, but extraordinary joy. Și observați, judecată și bucurie, nu așa bucurie, un strop de bucurie, ci plin de We bucurie. should shout of Trebuie să joy strigăm de bucurie, because God is coming pentru to că judge. Dumnezeu vine să judece pământul. Therefore, be strong. Așa că întăriți-vă, Do not fear nu vă temeți, because He is coming. pentru că El vine, He's coming to judge. vine să judece, It means to save you. adică să mântuiască, să ne mântuiască. Well, in Zephaniah chapter 3, you have a very unique expression. În Țefania, capitolul 3, avem o expresie unică. When God is coming and saying, well, please do not fear, Când Dumnezeu zice: nu te teme, but rejoice, be glad. ci fii fericit, bucură-te. And now I will read only verse 17. O să citesc doar versetul 17. The Lord your God is with you. Domnul Dumnezeu este cu tine, He is mighty to save. e
puternic ca să te mântuiască. He will take great delight in you. O să se bucure în tine. And if you are, uneasy, you are crying because you are not certain, he's telling you, I will quiet you with my love. He will quiet you with his love. Acolo, dacă tu te simți, He will take dacă you îți vine into să arm and plângi, quiet you, dacă ești neliniștit, el zice, o să te liniștesc, o să te liniștesc în dragostea mea. And then there is a culmination of it with the statement which is only here found in the whole Bible, nowhere else, that he will rejoice over you with singing. Și aici este o expresie care se găsește doar aici în Biblie, e unică în Biblie, și el se va bucura despre tine sau pentru tine cu cântece. No, imagine God who is not only rejoicing over you, but actually singing over you. Gândiți-vă, Dumnezeu care nu doar că ne umple de bucurie, ci Dumnezeu care cântă. What a beautiful image of Ce God. imagine minunată! Who is taking us into his arm and quieting you. Ne ține în brațele Lui și ne liniștește. And not only is happy, but even is singing. Și nu doar că e fericit, ci ne cântă. Therefore, this biblical teaching is very dominant. Și învățătura aceasta biblică este dominantă. And we can find it also in the New Testament. Și o găsim și în Noul Testament. Pay attention how I'm saying also in the New Testament. Vă rog să fiți atenți că am zis și în Noul Testament. Because usually people think that all this is only in the New Testament. Pentru că de it is obicei in oamenii the au Old impresia Testament. că imaginea pozitivă este doar în Noul Testament, nu și în Vechiul Testament. And in 1 John 2:28, În 1 Ioan 2:28 John is saying, continue in Christ Jesus. zice, rămâneți în El, slăviți în El, So when he appears, we may be confident pentru că atunci când va apărea să avem încredere and unashamed și să nu fim rușinați before him at his coming. înaintea Lui la venirea Lui. In Greek language you have the word paresia, În limba greacă avem cuvântul paresia, which is speaking about bold assurance. care înseamnă o încredere neclintită, sau o When asigurare, o we can have certitudine. bold assurance. Avem o certitudine sigură. And this bold assurance we can have before the second coming of Christ, Și ce asigurare sau ce încredere putem avea înainte de venirea Domnului and also in view of God's judgment. Totul este în vederea judecății. In chapter 4 verse 17, Așa că în versetul 4:17 we read that we will have confidence. This is zice paresia, ca this să avem bold încredere, assurance paresia, deci încredere neclintită, on the day of judgment. în ziua judecății. And for today, when I speak about God's judgment, Așa că atunci când vorbesc despre judecata lui Dumnezeu, I do not see God's serious expression, așa că nu văd figura aceea cruntă, but I see God's smile for ci îl us. văd pe Dumnezeu zâmbindu-ne. Rejoice! Bucurați-vă! God is your judge. Dumnezeu e judecătorul nostru. He will come to judge you. O să vină să vă judece. It means He will justify, Așa că asta înseamnă să save, ne deliver, mântuiască, să ne and mântuiască, vindicate. să ne elibereze, Amen? să ne răzbune. Amin? This is, it cannot be better. Nu poate fi ceva mai bun. And from that perspective, you can have the full joy and assurance of Și salvation. din perspectiva aceasta putem avea bucurie de plină și asigurarea mântuirii. Actually, judgment is our only hope. De fapt, judecata este singura noastră speranță. Imagine that somebody is in the death row, in the death cell, Închipuiți-vă că cineva este în așteptarea sentinței de moarte and is expecting În his celulă. execution. Or her și execution. își așteaptă execuția. And now comes the news, well, there will be a judgment in your case. Și aude vestea aceasta că va fi o judecată pentru cazul tău. What does it mean for that person who is expecting to be executed? Ce ar însemna pentru omul acesta pentru care așteaptă That there is execuția? hope for him. Că e o That there speranță. can be a change of his Că s-ar situation. putea să fie schimbat verdictul său. And if you and me agree that we are sinners and we are facing death if we want or not, Și dacă sunteți de acord cu mine că noi toți suntem păcătoși și suntem încolonați spre sentința cu moartea, if we sin only once, we dacă deserve death. păcătuim o singură dată, mergem And we la are condamnare perpetual sinners. și suntem păcătoși
And if now we deserve death, Așa că merităm moartea, there's actually excellent news that we can așa că learn dacă that auzim there is judgment că vine in our judecata, aceasta situation. este o veste bună, de fapt. Because when we come to Jesus Christ, He becomes our Savior and we can be saved. Pentru că atunci când venim înaintea lui Iisus Hristos, El devine judecătorul nostru și putem fi mântuiți. Well, let me also tell you that there is a difference between our today court system and biblical court system. Vreau să vă spun că există o mare diferență între sistemul juridic actual și sistemul juridic din Vechiul Testament. Because today, when there is a court, we have judge, Pentru că astăzi, când avem o curte de judecată, o instanță de judecată, avem judecătorul and we understand that the judge is against us because he's judging us. și înțelegem că judecătorul este împotriva noastră pentru că el ne judecă. And then you have the second person, which is attorney. Apoi avem a doua persoană care este And we again understand that attorney is somebody who is for us because he's defending us. avocatul, pe care noi înțelegem că este cel care e în favoarea noastră pentru că ne apără. Therefore, we have two different persons with two different functions. Așa că avem două persoane, fiecare cu funcții diferite. But in the biblical court system, there were no attorneys Însă în judecata biblică nu există un avocat. because there was only one person there. Pentru că acolo e o singură persoană. And this one person had two functions. Și această persoană împlinește ambele funcții. This one person was judge and attorney at the same time. O persoană care în același timp și judecă și ne apără. În același timp. And now from that perspective you can understand that because of this background we can speak that God is actually on our side. Înțelegeți că din perspectiva acestui fundal biblic putem să spunem când vorbim despre judecată că Dumnezeu e de partea noastră. In the biblical time, the judge was actually the Savior. În vremurile biblice, judecătorul era de fapt mântuitor. If you were in troubles, or somebody was in troubles, Dacă aveai necazuri sau cineva avea probleme, the only person who can help that person singura persoană care putea să-l ajute pe un astfel de om was a judge. era judecătorul. Therefore, this person had to come, to run to the judge in Așa order că to have persoana help. aceasta trebuia să fugă, să alerge la judecător ca să-i se facă dreptate. Now you understand that only hope for us is to run to our Așa că judge înțelegeți că singura noastră șansă este să fugim, să alergăm înaintea and judecătorului beg him, please judge me, judge și me. să-l rugăm, judecă-mă, judecă-mă. Because if he will not do it, Pentru că dacă el nu o face, we are under the condemnation. suntem sub God pedeapsă. is for us, never against Dumnezeu us. este pentru noi, niciodată împotriva You noastră. know, we need to train our mind to think differently about Trebuie God. să ne transformăm mintea ca să o antrenăm ca să gândească altfel. Because of our sinful nature, Pentru că datorită naturii noastre păcătoase, we have, naturally that we are afraid of God and we are fearing God's judgment. în mod natural, noi ne temem de Dumnezeu și ne temem de judecata Lui. But we need to train our mind in order to come to the biblical teaching and thinking positively. Însă trebuie să ne schimbăm mintea, să ne antrenăm mintea ca să putem să privim pozitiv. And every time when you read biblical text, try to put this positive meaning there. Și ori de câte ori citiți un text biblic despre judecată, încercați să-l vedeți din perspectiva aceasta pozitivă. And only because of the context, it's plain that it's negative, then Și doar dacă contextul will be the îți arată că secondary este meaning. vorba despre sensul negativ, treceți la sensul secundar, cel întuneric. Let me ask you, in Revelation 14 verse 7, Vreau să vă întreb, în Apocalipsa, capitolul 14, we read that the hour of God's judgment is here. scrie, ceasul judecății lui a venit. Is this judgment positive or negative? Judecata aceasta are aspectul pozitiv sau cel negativ? Fear God and give Him glory because Temeți-vă de Dumnezeu judgment și hour dați is slavă here. pentru că a venit ceasul judecății lui. Positive or negative judgment? Pozitiv sau negativ? Pozitiv.
Positive, of course, positive. Bineînțeles că este pozitiv. Because this is a message of salvation Pentru and că should be acesta a este- message of salvation to other Trebuie să people. fie un mesaj pentru mântuirea celorlalți. You are coming with the good news that God wants to justify you, to save you, Veniți to cu vestea deliver aceasta you, pe care o to dați oamenilor, vindicate că you. Dumnezeu vine să te judece, să te mântuiască, să te elibereze. And because of all this positive He wants to do for you, you now decide to fear Him, to give glory Și to datorită Him. acestor lucruri pozitive pe care El vrea să le facă pentru tine, tu te închini lui, îi dai slavă. What about judgment described in verse 8 of chapter 14? Dar Apocalips 14 cu 8, judecata descrisă acolo. Fallen is Babylon. A căzut Babilonul. Very plain judgment, sentence. Aceasta este o sentință de judecată. Is it negative or positive? E negativ sau pozitiv? Negative, correct. Este negativ, corect. Why it is negative? De ce este negativ? Because the context is telling you it's Pentru că negative. contextul îți spune că este Does vorba Babylon despre fall aspectul- down? Pentru că Babilonul a căzut. Because of the false teaching this Babylon was bringing to the whole world. Datorită învățăturilor false pe care le-a adus înaintea întregii lumii. But even though this judgment is negative, Și chiar dacă această judecată, acest aspect este it has negativ, also a positive result for God's are people. rezultate pozitive pentru poporul lui Because Dumnezeu. when Babylon fall down, they are liberated and they Pentru că atunci când can go Babilonul home. cade, ei sunt eliberați de robie. But judgment is negative. Însă judecata de aici e So negativă. always pay attention to the close context. Așa in că order to întotdeauna fiți understand if it is atenți positive la or contextul negative. apropiat ca să puteți să deosebiți dacă e vorba despre aspectul pozitiv sau negativ al judecății. Now tell me if I am right. Spuneți-mi dacă am dreptate sau sunt corect. Our God does not need to organize a judgment in heaven in order to condemn us. Dumnezeu nu are nevoie să organizeze o judecată în cer ca să ne condamne pe noi. Right Adevărat or sau wrong? fals? Adevărat. Right. Are you sure? Sunteți siguri? Our God does not need to organize a judgment in heaven in order to Dumnezeu nu are condemn nevoie us. să organizeze o judecată în cer ca să ne condamne. Right. Corect. Why it is right? De ce e corect lucrul acesta? Because we are all sinners. Pentru că toți suntem păcătoși And we are all condemned to death. și toți suntem condamnați la If moarte. you want or not, we are facing death. Așa că mergem spre moarte. If we are without God. Dacă suntem fără El, fără Dumnezeu. Because we are all condemned to death, God does not need to organize a judgment in order Și to pentru- condemn us for the second time, because Și we are pentru already cei condemned. care sunt condamnați la moarte, Dumnezeu nu are nevoie să mai organizeze încă o judecată ca să-i mai condamne încă o dată. Therefore, when God calls for a judgment in heaven right now, Însă atunci când Dumnezeu cheamă la judecată în ceruri, și asta se întâmplă chiar the acum, primary meaning is not to condemn, sensul primar nu este ca să condamne, but to legally secure our place in heaven in front of all the universe for all eternity. ci ca să asigure din punct de vedere legal, înaintea întregului univers, locul nostru în ceruri. Amen? Amin? For this is very positive. I can only rejoice that there is a pre-advent judgment right now. Așa că in nu pot heaven. decât să mă bucur că avem o judecată preadventă în ceruri. Because if there is not such judgment, we will be never Pentru că dacă admitted n-ar fi into heaven. o astfel de judecată, noi niciodată n-am fi admiși în It ceruri. is God, our high priest, who takes initiative, who is setting this judgment in order to secure our place in heaven for all Așa că eternity. in front Dumnezeu, of the Marele whole nostru universe. preot, este Cel care ia inițiativa acestei judecăți care să ne asigure un loc în ceruri. Therefore, it's a very positive Așa că understanding. este o înțelegere When God plină is de for us and never lumină against pozitivă. us. Pentru că And, niciodată Dumnezeu nu este contra noastră, ci pentru noi. Therefore, let us now review. Așa că haideți să recapitulăm. What does it mean to judge? Ce înseamnă a judeca? Means to A. Îndreptățire, mântuire, eliberare și răzbunare. yes. We need to have it very actively in our mind Trebuie să avem o in minte order activă really to read the biblical ca să text putem correctly. citi corect Biblia, That it will be in such in our blood that it will go automatically. ar trebui să ne vină așa
de la fire sau I am din always instinct să telling citim așa. to my students, if I would come to you after midnight to your house, Așa că eu le spun studenților mei, dacă te-aș trezi la miezul nopții and I would awake you from your deep sleep și te-aș trezi din somnul cel mai adânc and ask you, what are the four meanings of și the te-aș întreba judgment, care sunt cele 4 sensuri ale judecății, you have to be immediately able to ar trebui respond. să poți să spui îndreptățire, And it means mântuire, to justify, to save, to deliver, to îndreptățire, vindicate. mântuire, eliberare, răzbunare. It must be deep down in our Trebuie să fie thinking săpat adânc în ființa noastră in sensul order we acesta, can really rejoice in our ca să walk putem with să the ne Lord. bucurăm cu adevărat. And in conclusion, În concluzie, let me tell you that we are saved in this judgment of God only by the grace of God. lăsați-mă să vă spun că în judecata aceasta suntem mântuiți doar prin Harul lui Dumnezeu. And it is through faith in Christ Și Jesus. asta prin credința în Iisus Hristos. Because He is our Savior. Pentru că El este Mântuitorul nostru. Now, in the face of our judge, we can recognize the face of our Savior. Așa că fața judecătorului trebuie să fie pentru noi fața Mântuitorului. It was right in the Garden of Eden. A fost corect lucrul acesta în grădina When Edenului, Adam and Eve had to face their judge, când Adam și Eva au trebuit să stea față în față cu judecătorul lor, their judge was telling them, but I will put enmity, and care I le-a will spus, come o and să save pun you. o vrăjmășie între voi, o să vin să vă Now, in the salvez. face of our judge, we can recognize the face of our Savior. Așa că figura judecătorului nostru în ea trebuie să recunoaștem Because there fața are Mântuitorului nostru. no two gods, only one God, and this one God is our judge and attorney at the same time. Ci un singur Dumnezeu care este în același timp și judecătorul și apărătorul And this nostru. is the basis for all our theology. Și aceasta este temelia întregii noastre teologii. I can go now through many biblical texts to Aș show you putea how we are să saved. trec prin multe texte ca să vă arăt cum suntem mântuiți, And I cannot finish otherwise than finish with this biblical text. însă n-aș putea să termin decât arătându-vă textul acesta. At least few of them. In 1 John 3:20, În 1 Ioan 3:20, we read that if our heart condemn us, pentru că zice acolo, dacă inima noastră ne God condamnă, is greater than our feelings, our heart. Dumnezeu e mai puternic decât simțămintele noastre, decât Please inima do not, noastră. rely on your feelings. Așa că nu vă bazați pe sentimentele voastre. Your feelings can mislead you. Sentimentele ne pot rătăci, ne pot conduce departe. We are saved not because we feel good Nu suntem mântuiți pentru că ne simțim bine or we do good things, sau pentru că facem lucruri bune, but we are saved because God said so. ci suntem mântuiți pentru că Dumnezeu a spus așa. Amen? Amin? Not because of our good feelings. Nu doar pentru că simțim That we bine, feel, oh, I am saved. că simțim că suntem No, we need mântuiți. to rely on God's word. He Trebuie said să ne so. bazăm, să avem încredere pe It cuvântul lui counts. Dumnezeu care, dacă spune așa, se întâmplă. In 1 John 1:9, if we confess our sins, He is faithful and just. În Ioan 1:7 ni se spune, dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios To să ne ierte. forgive our sins and purify us from all unrighteousness. Să ne ierte de păcatele noastre și să ne curețe de orice nelegiuire. Isaiah has a very beautiful imagery here Și în Isaia avem o imagine foarte frumoasă, that our sins can be white as snow că păcatele noastre pot fi albite ca when we zăpada confess it to Him. dacă le mărturisim Lui. Isaiah in chapter 38 telling us that when we come with our sins to God, He is putting our sins behind His back. Așa că în Isaia 38:17 ni se spune că dacă venim înaintea Lui cu păcatele noastre, El le ia și le aruncă înapoi a Lui. Psalm 103 telling that He's removing it like east and west is removed from each other. Și în Psalmul 103 ni se spune că le depărtează una de alta așa cum sunt răsăritul și apusul de parte una de Micah is telling us that God is trampling down upon all Mica ne this, spune că El trespass. strivește sub picioarele Lui Because păcatele He is the noastre, victor. pentru că El este cel victorios. And He's hurling all our iniquities into the depths of the sea. Și aruncă păcatele noastre în adâncul mării. And with God, diving and snorkeling is forbidden. Și pentru Dumnezeu pescuitul acesta în marea uitării păcatelor e and in this interzis. way,
we can know that our God is taking our case into His hand. Și asta ne spune că Dumnezeu ia cazul nostru în mâinile Lui. And may God bless you in your life. Fie ca Dumnezeu să ne vă binecuvinteze în viața That voastră, you can come to Him with full confidence, ca să boldly, puteți veni plini de încredere and pray, și să vă rugați: judge me, O Lord. Doamne, judecă-mă. Amen. Amin.